Bine v-am găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție de Sport Arena la zi. Astăzi, la Sport, Secrete și Vedete, stăm de vorbă cu actorul Liviu Chițu. Vorbim despre teatru, dar și despre pasiunea lui pentru fotbal, pentru că el face parte și din Naționala de Fotbal a Artiștilor. Ionuț Florea este și el alături de mine astăzi să stăm la povești. Bine ai revenit, Ionuț! Și cum ar spune un interviu pe care l-ai dat tu, Liviu, pentru cei de la Ideoideis, ai n-ai mingea, dai la teatru. Dai la teatru, da. Ce faci? Bine ai venit! Mă bucur să vă văd, mă simt bine la voi aici de fiecare dată când mă chemați și onorez cu prezența. Da, așa e, ai n-ai mingea, dai la teatru. Așa s-a întâmplat pentru mine cumva și mi-a plăcut că am găsit lozinca asta, dacă vrei. Mi-am dorit de când eram mic și începusem să înțeleg câte ceva despre viață, să fiu fotbalist, da? Și mi-au aminte cum mă jucam cu fratele meu la poarta garajului vecin sau la mătușa mea la garaj. Ne jucam fotbal cum? Trăgeam la poartă, dar erau penaltiuri făcute cu echipe naționale. El prefera Italia, eu preferam Olanda, știam toți jucătorii pe de rost. Și voi fiecare în parte erați o echipă națională? Reprezentanți? Da, eram reprezentanți unei echipe. Știu că ne certam, că deci l-ai pus pe ăla să bată, că nu știu ce, trebuie să pui și o rezervă, că s-a ajuns la sfârșitul meciului și cu rezerve sau, mă rog. Dar da, am fost foarte pasionat de sportul ăsta, încă sunt. Mi-e greu cu Cezara acasă să mă uit la atât de mult fotbal cât mi-aș dori, pentru că na, mai avem și alte treburi. O salutăm pe această cale pe colega noastră, Cezara Munteanu. Cezara, să mai luați un televizor ca să se uite băiatul la fotbal și să fii și tu liniștită. Și mai e o vorbă, să știi, Liviu, în casă nu trebuie să ai dreptate, trebuie să ai liniște. Așa este. Deci e mai important. Trebuie să mă uit cu sonorul dat pe minim. La căști. La căști, corect. Niște căști lungi, așa, de la televizor sau din astea fără fir. Da, încă sunt pasionat. Și la Naționala Artiștilor abia aștept să mă întorc la antrenamente. Eu am luat o mică pauză, pentru că am avut alte proiecte la care ar trebui să lucrez foarte Ajungem și la ele, ajungem în prezent imediat. Dar e o rezoluție așa de an nou. De anul ăsta vreau să nu mai lipsesc de la antrenamentele naționale artiștilor. Deci este primul obiectiv pe anul acesta pe care ți l-ai trasat, Liviu, să reîntregești formația de fotbal a artiștilor, care, spre deosebire de cea reală și urmărită de sute de mii de microbiști, are și rezultate, dacă nu greșesc. Așa este. Așa este. Echipa națională de fotbal a României, a artiștilor, este campioană mondială, vicecampioană mondială și așa mai departe. Sunt multe trofee câștigate de echipă. Nu e chiar prima rezoluție, ar putea să zic că e anteprima, sau nu știu cum să mă exprim. E o rezoluție de an nou, de mult dinainte să înceapă anul ăsta. Cred că din toamnă mi-am propus să nu mai așa, dar mă simt foarte pregătit. Ce să vă zic? Mă simt foarte bine că mă duc acolo cu băieții la joacă. Pentru că nu e efectiv un antrenament din ăsta foarte riguros și e unul că să-ți facă bine, să scap de, eu știu, de burtică? Alimentele consumate tocmai de acum de Crăciun sau de sărbători. E cu voie bună, e cu distracție, nu, suntem între noi artiști. Haideți să stăm puțin de vorbă și despre începutul și despre copilăria ta, Liviu. Când ai descoperit această pasiune pentru fotbal? A fost ea prima înainte de teatru sau au fost așa în tandem? A fost înainte. A fost înainte. O să povestesc acum niște lucruri. Andrei, dacă te uiți, nu știu la ce cameră aici, Andrei, dacă te uiți, tu o să râzi sigur. Andrei e fratele meu, pe care îl salutăm, iată. A fost înainte de teatru, da, cu mult înainte. Practic eram copii 5-6 ani, da? Și ne jucam fotbal, aveam în fața casei noastre o grădină mare, așa ziceam grădină, de fapt nu era niciun gard. Și ne jucam acolo, eu eram cel care se trezea cel mai devreme, aduna toți copiii de pe toate străzile din împrejurim și îi chemam la fotbal sau la joacă, eu întotdeauna lăsați pe Ionel, pe Ionuț pe afară și mă certam cu părinții, mă rog. Fratele meu venea și el după ce lăsa cărțile, el era cel silitor și lăsa cărțile deoparte ca să vină la joacă, împreună ne jucam și mai apoi, la o vârstă, nu mai știu exact, am fost la primul antrenament împreună la echipa care se numește Caraimanul Bușteni. Noi suntem din Bușteni și acolo făceau selecții pentru fotbaliști, mă rog. Și ne-am dus acolo, mi-am aminte că era iarnă, că nu mi-a plăcut deloc, am degerat de frig, ne jucam în zăpadă, practic. Dar erau mingile frumoase, nu aveam echipament corespunzător, nu aveam nimic. Dar asta m-a întărit cumva, experiența aia de atunci
Și mai apoi am crescut și, nu știu să zic, în clasele primare deja, chiar și în gimnaziu, mergeam la antrenamente cu un domn fost fotbalist, jucase pe la echipe cum ar fi Farul Constanța sau domnul Justin Gătej, făcea antrenamente la școala generală cu noi, o dată sau de 2 ori pe săptămână, depinde cum era și programul dumnealui. Și acolo mi-aduc aminte că eram printre cei mai buni, eram mic de statură, slăbuț. Și fâșneț, probabil. Fâșneț, exact. Eram genul ăla de ia mingea și fugi, du-te cu ea. Și, mă rog, mi-a plăcut foarte, foarte mult fotbalul. Apoi, la liceu un pic mai puțin, pentru că am descoperit deja partea cu teatru, la facultate deja din ce în ce mai puțin. Și de-aia zic, rezoluția asta de acum trebuie să... Reîntregirea pasiunilor. Exact. Da. Și uite, ne poate demonta acest mit că prima dragoste nu se uită niciodată. Până la urmă, iată că a pălit în fața adevăratei pasiuni ale tale, care de fapt a fost teatru. Tu începusei cu dragostea pentru fotbal, însă a apărut ceva și care te-a pus și te-a determinat să o treci ușor în umbră pe aceasta primă, care era fotbalul, și de fapt să-ți găsești adevărata vocație care te reprezintă și în ziua de astăzi. A fost greu să te rupi de fotbal și de distracția aceea, că până la urmă era o joacă la vârsta ta și să o iei într-adevăr serios pe un drum total și total diferit, care implica și o mai mare responsabilitate, cum este drumul acesta al teatrului și al lumii artistice până la urmă? Cred că, dacă stau serios să mă gândesc și sunt sincer, cred că ruperea a fost destul de grea, de dificilă, pentru că atunci când ești tânăr și ți-ai descoperit o pasiune și vrei cu toată ființa ta să o împlinești, să te duci pe căi cât mai înalte în domeniul respectiv, cred că orice schimbare te doboară puțin sau te poate doborî. Dar eu am avut noroc că pasiunea asta nouă sau drumul ăsta de artist cu actoria m-a câștigat poate mai rapid decât cea cu fotbalul. Adică mi-aduc aminte că am zis un monolog în clasa 9, cred. Am zis un monolog în fața... era serbarea școlii, practic zilele liceului, așa. Și am zis un monolog, nu știam exact ce se întâmplă, nu eram dus la teatru, nu știam asta. La Bușteni teatru se întâmplă bine, dar foarte rar, să zicem așa. Și am zis monologul ăla, lumea a început să aplaude, dar eu eram deja pe drum spre ieșire, adică mă duceam în culise. Adică eu mi-am terminat treaba de aici, pot să plec, la revedere? Am zis, adică nici măcar asta nu știam cumva. Și atunci sentimentul ăsta că lumea aplauda m-a blocat în primă fază, m-a țintit în loc. M-am întors, m-am simțit extraordinar de bine, cum nu mai simțisem niciodată. Și am stat acolo până când s-au terminat aplauzele, parcă nu mai vroiam să plec. Și practic sentimentul ăla, nu neapărat nevoia de a fi aplaudat, de a fi în centrul atenției, nu la asta mă refer, ci la sentimentul ăla, schimbul ăla de energie, că tu ai oferit ceva și oamenii... Dar ți-au întors la final, au apreciat într-un fel munca pe care tu ai depus-o și emoția pe care tu ai transmis-o, că până la urmă despre asta e vorba. Dar în perioada în care erai atât de pasionat de fotbal și îți doreai să ajungi să faci performanță din asta la nivelul acela, că toți copiii au un idol, poate, și visează la ceva. Sigur că da. Da. Mă vedeam pe Maracana. Direct? Direct, da, cu lovitură de penalti, de-aia mă antrenam cu fratele meu, ca să nu ratăm, da, în finală noi să fim cei care înscriu. Da, bineînțeles că mă vedeam la nu știu ce echipă, Real Madrid sau... Visam. Acum, nu știu exact cât de conștient eram la vârsta aia de ce implică treaba asta. Acum sunt și mă bucur că nu am urmat calea asta neapărat cu și mai multă ardoare. Da, poate din punct de vedere al remunerației, dacă îmi permiți, ar fi fost un pas mai important, pentru că știm foarte bine diferențele între activitatea de fotbalist și cea de actor. Însă, practic, tu, Liviu, din băiatul care îi strângea pe toți și care se ocupa de a organiza jocul de fotbal, ușor te retrăsesei, nu s-a simțit la nivelul grupului faptul că tu, cel care puneai bazele oricărei partide, lipsea? Adică nu veneau colegii la tine, mama lui Liviu, știți, el ne strângea pe noi, unde a dispărut? Ce se întâmpla cu el? Nu știu asta, sincer, chiar nu știu ce să zic. Eu am plecat de la Bușteni la liceu, liceul l-am făcut la Sinaia și atunci cu copiii aceia ne mai întâlneam în weekenduri, să zic, să ne mai jucăm. Și atunci nu știu exact ce s-a întâmplat cu ei. Ce știu este că sunt mult mai puțini copii acum pe străzi. Și nu prea mai au unde. Grădina aia cred că are gard acum, nu se mai joacă nimeni în ea și atunci cred că efectul ăsta a fost.
știi că mai există și se spune, am ieșit să facem o activitate pentru ultima oară și nu ne-am dat seama că aceea va fi ziua în care... Că a fost ultima dată când am ieșit la joacă. Da. Asta e un efect pe care îl observ destul de des. Și nu că suntem în București. Mă rog, aici e un pic mai dificil, că să bați mingea în spatele blocului nu e același lucru cu a te juca într-o grădină cu iarbă la Bușteni. Dar chiar și așa observ că sunt mult, din ce în ce mai puține grupuri de tineri, adolescenți sau chiar mai mici copii care fac genul ăsta de activitate. Uite că vorbeai de zona Bușteni-Sinaia, la Predeal, Comisia Națională sau Compania Națională de Investiții a aprobat un plan să refacă stadionul din Predeal, un stadion încărcat de istorie, mai ales din punct de vedere atletismului, pentru că avea o pistă de atletism și mari campioni veneau acolo și pentru oxigen și pentru aerul care era. A fost aprobată refacerea acelei arene și sunt tare curios dacă se va duce la bun sfârșit acest prag. Poate vom merge cu toții să-l vizităm, tu fiind cel care ne va arăta de acolo din zonă, pe ghid turistic, dacă n-ai făcut și asta. Da. E o veste extraordinară asta. Ar trebui să se întâmple asta cu multe alte stadioane care arată... Da, și la Sinaia, că știi foarte bine că este și acolo un teren care mai mult sau mai puțin practicabil de fotbal. Da, e frumos. Mi-am aminte când jucam la Sinaia, la Carpați Sinaia, așa se numește echipa, sau se numea, nu mai știu dacă se numește așa acum, priveliștea era extraordinar. Da, pentru că este undeva mai jos decât nivelul munților, acolo terenul de fotbal de la Sinaia și se vede foarte frumos, da, așa e. Dacă cumva, nu știu, era o fază mai neimportantă și puteai ca portar să admiri peisajul. Te uitai frumos, a trecut mingea pe lângă mine, e 1-0 dar nu pentru ai noștri. Dar în momentul în care, totuși, alegerea de a face sport și de a face artă sunt ușor neobișnuite, cel puțin în generația mea, dacă nu alegeai să fii avocat, medic sau inginer, erai dezamăgirea familiei. Sunt lucruri mai neobișnuite. Te-ai împiedicat de genul acesta de păreri? Unde te duci, măi, mamă, la fotbal sau unde te duci la actorie? Nu m-am împiedicat. Mama a reușit să ne educe, să ne crească extraordinar. Nu știu cum să-i mulțumesc vreodată. Mama ne-a lăsat să alegem întotdeauna ce vrem și nu ne-a spus niciodată nu ai voie să faci asta sau nu ai voie să faci aia, doar ne-a spus dacă faci asta, este posibil ca tu să pățești asta sau asta. Vă dădea alternative, cum ar veni. Da, ne zicea, dacă, nu știu, faci asta, s-ar putea să nu-ți fie bine după. Acum, dar nici nu s-a săturat că poate îi spar vreun geam cu mingea, zi repede. La școală mai spărgeam, da. Ce-i drept, dar nu știu, eram destul de... Asta nu e un sfat pentru tineri, dar mă eschivam, eram fâșneț, cum ai zis tu mai devreme. Și la fotbal și la școală. Exact, da. La școală învățam din timpul orelor și foarte puțin timp petreceam ca să-mi fac temele sau ca să studiez. Nu, luam un sandwich din ăla, franzela tăiată, ce puneam în el, fugeam direct cu el la joacă. Adică nu stăteam. Era perioada aceea când era foarte greu să fim chemați în casă, acum este foarte greu să fim scoși afară, mă refer la generația aceasta tânără. Pare un paradox că acum când ai la dispoziție totul și informație, îți este greu să revii și să încerci să dedici timp pentru sport, cel care până la urmă ne și definește și corpul și mintea, sănătatea în general. Aveai o echipă, Liviu, la momentul respectiv cu care țineai? Da. Eu cred că chestia asta, apropo de toate polemicile astea în care intră oamenii cu Messi, Ronaldo, Real Madrid, Barcelona, cred că depinde foarte mult de momentul când te-a prins microbul ăsta. Cine era pe val atunci și cine câștiga Champions League sau campionatul României, cred că cumva mare parte din oameni începeau să țină cu. Și atunci eu sunt rapidist, convins, fratele meu la fel, pentru că noi, când a câștigat, că aveam 8 ani, nu? 8 ani, 9 ani, când a câștigat Rapidul campionatul, pe aia și cupa, mă rog. Și atunci, da, din România țineam cu Rapid, din străinătate cu Real Madrid. Deci ai avut traseele bine puse la punct. Acum te mai duci la meciuri pe stadion? Sigur că da, am abonament la Giulești. Frumos, mai ales că acum e un stadion cochet, super renovat. Atmosfera este absolut extraordinară. Cum era și înainte, practic, nu s-a schimbat mult. Eu mi-aduc aminte că jucam spectacole la Opera Comică pentru copii. Care e practic în curtea Giuleștiului? Da, exact. Cum ar veni, și spectacolele erau la matineu, dimineața. Și într-un din spectacole jucam un cerb, un cerb, eram îmbrăcat în vișiniu
și îmi puneam o haină de blană mare și o caschetă din asta cu cerb pe ea, la începutul spectacolului și mai trebuia să apară abia la final. Ei bine, Rapidul în vremea aia, cred că era în Liga a 3-a și avea tot meciurile de dimineață. La cele de pe Giulești, bineînțeles că eu eram și în Vișiniu, așa părea că sunt mascota echipei. Și cu ăsta de cerb? Nu, cerbul lăsam cerbul, ok. că nu prea vedeai bine. Chiar cred că aveai farme, cred că rămâneai mascota echipei și până astăzi, dacă veneai așa. E o idee, iată, dacă aude cineva și își dorește, eu sunt dispus să vin pentru echipă. Da, treceam pe holuri pe acolo, fugeam. Aveam telefonul la mine să mă anunțe colegii dacă cumva trebuie să intru mai repede și prindeam aproape o repriză, prindeam din meci. Deci da, merg la stadion de câte ori am ocazia și pot. Era acel Rapid boem, da? Uite, de exemplu, regretatul Mitică Popescu spunea de fiecare dată că iubeam mai mult atmosfera Rapidului în divizia B decât o iubesc acum când mergea la meciurile de Liga 1. Rapidul era un farmec prin tot ceea ce făcea și este și acum. Însă, hai să vorbim puțin și de ceea ce iubești cu adevărat până la urmă, Liviu, pentru că știu că arzi de nerăbdare să ne împărtășești din activitatea ta și din viața aceasta de actor. Practic, cum ți-a venit în minte să pui bazele unei trupe de teatru care se numea și se numește Oglinzi, dacă nu greșesc eu? Așa este. Tu erai un tânăr aspirant, practic începusei să guști din lumea aceasta. Cum ți s-a dus gândul direct, gata, vreau să-mi fac trupa mea de teatru? Împreună cu câțiva colegi cu care participam la genul ăsta de serbare a liceului, am aflat din ziare locale de Prahova, jurnalul de Prahova sau de Ploiești sau nu mai știu cum se numea, am aflat că se organizează niște festivaluri pentru tineri aspiranți, cum eram și noi, și aveai nevoie să faci parte dintr-o trupă de teatru. Deci, practic, a fost o nevoie, cum ar veni. Făcând asta, noi am mers la câteva festivaluri, am câștigat premiile cele mai mari, cei mai buni actori, cel mai bun spectacol. Asta ne-a dat foarte multă încredere, mie cel puțin mi-a ridicat niște aripi uriașe și asta m-a făcut să continui. Apoi am simțit pe lângă asta și nevoia de a exista genul ăsta de activitate în mediul în care locuiam, în care trăiam. Și asta nu exista. Împreună cu acești colegi, noi am mers așa, fără să știe nimeni, în liceu și în pod am găsit o sală care era ocupată cu resturi de mobilier. Depozit oarecum, nu? Depozit, da. Îi ziceam la arhivă, pentru că asta scria sus, arhivă, dar nu se arhiva nimic, v-am zis. Și ușor, ușor am început să o golim, seara, după ore, o goleam, nu știa nimeni ce făceam acolo. Aveau geamurile sparte, nu mergea curentul electric, nu aveau întrerupătoare, prize, nimic. Era vopsea din aia până la jumătatea peretelui. În ulei, cum se spune. spune. Da, exact. Ne-am chinuit cu deodorante și cu flacără să acum, asta nu e, iarăși, să nu faceți copii, așa ceva. Și am renovat, practic, cu banii noștri de copii, fără să știe nimeni, toată sala aia. Și ne-am gândit ca ei să ne dea voie să rămână a noastră, să repetăm acolo, să fie sala de repetiții. Am desenat și o siglă mare a liceului. Un coleg, Alexandru Munteanu, care avea talent la pictură, la desen, a desenat o stemă de 2 pe 2, așa, 2 metri pe 2 metri. Știu că i-am chemat să vadă, au rămas super impresionați, au zis, Doamne, ați făcut asta când? Cum? Schimbasem iala, aveam cheie acum. Adică ați renovat 100%. 100%, cu mochetă pe jos, cu tot. Nu mai... Ai investiții de mare învergură. Da, am făcut-o, arăta perfect. S-au minunat și au zis că să le dăm cheile și când avem nevoie și am spus, stați puțin, nu merge așa. Dacă vreți o cheie, ne cereți dumneavoastră și vă dăm. Deci, practic, noi aveam nevoia asta mai mult decât înțelegeam ce facem, că nu prea știam. Nu aveam profesori de actorie, nu aveam cursuri, nu aveam, teoretic, nu studiam nimic. Dar nu era cineva care să vă traseze o direcție, uite, tu aici mai mult, tu aici mai puțin, ieși, intră, ceva de genul ăsta. Făceați singur? Nu aveam antrenor. Da, exact. Nu aveam pe nimeni care să ne sfătuiască cum ar trebui, dar aveam foarte multă pasiune, dorința de a descoperi, de a face ceva nou pentru noi, pentru oraș, pentru liceu. Mă rog, și am câștigat cât de multe premii s-a putut, apoi eu m-am dus la facultate și mi-am urmat drumul ăsta. Din trupa respectivă, din copiii ăia, majoritatea a ales o cale de genul ăsta, în domeniu. Ionuț e fotograf, mai ales de spectacole, concerte. Andrada a făcut regie film.
încă 2 băieți sunt actori. Adică s-au dus 100% către zona aceasta artistică. Da. Ai fost un deschizător de drumuri, cum s-ar spune pentru ei. Cum a fost momentul când ai venit la București? Știm foarte bine, și e o schimbare. Tu nu poți să știi că ești aici din București. Dar când faci o schimbare dintr-un oraș mic către un oraș cum e Bucureștiul agitat și cu atât mai mult să dai o admitere la o facultate unde, cel puțin atunci când am dat eu, cred că eram 5 pe un loc. Sau cred că mai bine. Da, nu mai țin minte exact, dar eram minim 5 pe un loc, asta știu sigur, că calculasem cât am reușit să văd acolo la doamna de la secretariat, pe care tot timpul cum o cheamă, că apucam să mai trag cu ochiul să văd, știi, ia să vedem cât sau... Doamna Madi. Da, doamna Madi, da. Da. Schimbarea a fost mare, da, trecerea a fost... Eu fusesem la București în excursie de 2-3 ori. Locuiam la niște rude în Berceni. Era greu să schimb autobuzele, metrou, la Dristor, acolo cred că m-am pierdut în fiecare zi. Deci, acolo nu înțelegeam ce trebuie să fac. Am luat prima amendă la RATB. Ai călătorit fără bilet? Da, pentru că uite, aveam o piesă, Slug la Doi Stăpâni, Carlo Goldoni, pe care nu o găsisem la biblioteca liceului, nu aveam acasă, mama are o colecție mare de cărți, câteva mii de cărți, dar nu aveam piesa asta, nu o citisem și urma proba scrisă la facultate și nu vreau să fiu pregătit, nu știam cum. Am vorbit cu un coleg, cu un viitor coleg, practic. El era mai mare, a zis că o are la căminul facultății, trebuia să merg 2 stații sau 3, cred, cu autobuzul. Și a venit autobuzul, m-am urcat, nu știu ce a fost în cap, nu m-am dus să-mi iau bilet, la prima stație m-am dat jos, dumneavoastră, biletul, mă rog, am pățit-o și pe asta. Eu așa le-am pățit cam pe toate în viața asta, cât de repede s-a putut, ca să mă învăț. Dar revenind la cât de important a fost trecerea asta, da, m-a speriat la început orașul. Și nu neapărat dimensiunea lui sau aglomerația, agitația, cât caracterul orașului mare. Un oraș mare, pentru cineva care vine din provincie și e prieten aproape cu toată lumea, e exact ca expresia aia, că zici că ai intrat în junglă, acum joacă. Așa mă simțeam, nu înțelegeam de ce se grăbește toată lumea, către ce, că fiecare avea drumul lui, practic, deci nu era o întrecere. Dar asta m-a ajutat cumva și m-a întărit. Eu am venit un copil așa, sincer, priveam în sus, cu ochii mari, ca în desene animate și, de fapt, viața însemna altceva. Și pot să zic că prima mare schimbare a mea a fost atunci când am venit la București, ceea ce înseamnă, nu știu, s-a terminat copilăria, hai. Și în momentul în care ai intrat la facultatea de actorie, ai intrat de prima dată, de la primul examen? Da. Că pentru cei care poate nu sunt așa familiarizați, e greu să intri câteodată de prima dată. Da. Nu? Așa e. N-a fost chiar atât de greu. Am avut emoții foarte mari, mai ales că nu mă pregătisem cu nimeni, exact cum am zis. Veneam de la trupa de teatru, vorbeam cu colegii între noi. Eu eram primul care dădea la actorie. Deci nu știam, nu cunoșteam, habar n-aveam. Și m-am pregătit așa cum am pregătit și chiar și după fiecare probă încă eu n-aveam încredere. Îmi spuneau, admis. Mergi la proba următoare, dar eu de la fiecare probă la fiecare încă aveam impresia că nu voi reuși cumva, pentru că nu aveam datele, nu știu, spuse de cineva, uite, asta ar trebui să faci și atunci... Dar nu avea experiența al cuiva povestită astfel încât să știi ce te așteaptă sau ce urmează? Exact, sau... habar n-aveam, ba chiar mi-aduc aminte că la prima probă trebuia să spunem poezii, povestire și la un moment dat să cântăm. Da. Ori din cum era scris pe internet, pe site-ul facultății, că ar fi trebuit să se întâmple treaba asta, nu era foarte clar că la proba asta tu va trebui să cânti. Eu am crezut că o să fie niște ateliere, cum scria acolo, în care o să și dansăm, o să cântăm împreună cu toți. De apoi să cânt singur. Atât de sincer eram și atât de... Și când mi-au zis să cânt, le-am zis, pe când? Acum? Da, au râs de mine, vedeam un copil, au râs și da, acum, n-am pregătit nimic. Și asta a fost o poveste pe care domnul Zanfirescu, pe care îl salutăm acum, mi-a fost mentor și profesor la facultate, dumnealui și-o aduce aminte tot timpul povestea asta. Eu am cântat imnul țării. De ce? Bunica mea mă trezea în clasa a 12-a, cu greu, cu chiu, cu vai, punând imnul pe televizor și dând sonorul la maxim. Asta era varianta ei de ridică-te din pat odată. Și eu, vă dați seama, aproape un an de zile am ascultat imnul ăla.
Și practic era melodia pe care o știai cel mai bine. Da, o știam la perfecție și în panica aia de moment, la admitere, să cânt ceva, ce să cânt, deșteaptă-te. Și am început să cânt imnul național. Acum, domnul Zanfirescu, de câte ori ne întâlnim pe undeva, mă pune să cânt imnul cum l-am cântat la admitere. Da, O poveste frumoasă asta. într-un fel a fost frumos, mai ales că eu am intrat primul cu nota 10, m-am dus, m-am uitat la avizierul ăla, am văzut că am intrat primul, nu mi-a venit să cred, m-am sunat-o pe mama, era la mare și mi-am cam că i-au scăpat plasele sau ceva, s-a întrerupt apelul. Cred că de emoții, cine știe ce. Da. Ei sfătui pe tinerii aspiranți care doresc să meargă pe această carieră să-și facă ucenicia, așa cum ai făcut și tu, într-un cadru din acesta semi-profesionist, la o, nu știu, organizație din aceasta de teatru, chiar dacă nu este la cel mai înalt nivel, sau te ajută pentru marele examen de admitere la un ATC să fie avut în spate o astfel de activitate, așa cum a fost în cazul tău? Cu siguranță, da. Îi sfătuiesc 100% să încerce asta. Și zic că acum mă duc mai departe. Indiferent dacă vor să urmeze o carieră în domeniul ăsta sau nu, un curs de natura asta, de actorie, de dezvoltare personală prin tehnici de actorie, ajută un tânăr să se descopere pe el, în primul rând. Actoria fiind printre singurele, dacă nu chiar singura meserie în care meseriașul lucrează cu el însuși și atât. Nu are alt instrument. Și atunci e clar că te vei descoperi pe tine. Mai mult, mai puțin, dar o vei face. Are și scop terapeutic din anumite puncte de vedere, pentru că în momentul când vrei, să-mi spui dacă zic bine, când vrei să accesezi o emoție, practic vorbele pe care le spui ascund de fapt o amintire pe care doar tu o știi și care îți accesează emoția respectivă și uite așa ușor, ușor lucrezi cu ele. Sau creezi ceva monstruleț, dar asta nu se întâmplă chiar tot timpul, să nu descurajăm copiii. Da, e indicat să facă asta pentru că ei se descoperă și sunt multe cazuri, eu lucrez cu adolescenți și copii și chiar și cu adulți, de mai bine de 12-13 ani. Și sunt multe cazuri unde copiii nu aleg domeniul ăsta, se duc la medicină, se duc pe relații publice, relații internaționale, devin polițiști sau pleacă în străinătate, mă rog. Dar sunt alți oameni și părinților sau chiar și ei vin după nu știu câți ani la petrecerea de Crăciun. Deci am avut acum petrecerea de Crăciun, și au venit copii cu care am lucrat acum, nu știu, 5-6 ani. Și nu prea mai am văzut și vin să mulțumească. Și părinții zic, domnule, dacă nu venea la dumneavoastră, era pentru faptul că s-au format într-un anumit fel și au avut un impact asupra formărilor ca și oameni, în primul rând, și dincolo ca și experiență profesională. Cum ai luat contact prima dată cu Naționala de Fotbal a Artiștilor? Ea activează de ceva timp. Cum a fost prima convocare? Că putem să-i spunem așa. Da, păi, în timpul facultății mergeam la fotbal cu băieții din școală și la un moment dat, cred că Andrei Mateiu, Andrei Mateiu, salut Andrei, acum salutăm pe toată lumea. Da, bineînțeles, este foarte de treabă. M-a invitat la un moment dat la Naționala Artiștilor. Am fost acolo, cred că m-am descurcat destul de bine la primul antrenament, la prima întâlnire cu ei. Și de atunci... Cam când se întâmplă asta, acum cât timp? Nu mă pricep la asta cu ani, sunt, cred că 6 ani, 5 ani. Deci, de ceva vreme. Da. Ok. Da. Și când ți-ai dat seama că începe să fie serioasă treaba? Adică trebuia să mergi la antrenamentele care sunt, o să mă certe domnul Enache, sunt luni la ora 4? Da, bine? Okay. Luni la 4, așa este. M-am scos. Mi-am dat seama de la primul antrenament. Adică nu mai era o joacă așa, ne întâlneam, băieții, hai să jucăm un fotbal și după aia mergem la o bere. Nu mai era așa. Acum era o încălzire înainte, un mini-antrenament, înainte de jocul propriu-zis. Uite că avem și imagine din vestiar. Da. Aici suntem la Ploiești, din câte îmi dau seama, la Ploiești. Da, suntem la Petrolului, pe Ilioană. După aspectul vestiarului. Exact. Așa este. La ce poziție joci națională? Atacant. Sunt atacant. Om de gol, da? Deci e clar că el finalizează acțiunile colegilor. Te mai presează? Există o presiune pe umerii tăi în momentul în care intri mai relaxat într-o partidă de o reală importanță, cum sunt cele pe care le discutați voi acolo? E presiune mare tot timpul. Foarte mare presiune. O minge dacă greșești, vai, toată lumea strigă. E vreun artist mai guraliv pe acolo, la mijlocul terenului? Haide, ce faci? Bagă-o în plasă! Artiștii sunt guralivi. Acum nu vreau să zic, dar ar fi câțiva. De obicei, cei care
preiau mai multe responsabilități, cum ar fi Camara, salut Camara, te salutăm și pe tine, Camara e Guraliv, dar are și dreptate de multe ori. Deci cei cu experiență fac jocurile acolo. Sigur, da. Și cei care și-au dorit foarte mult să practice acest sport de performanță. Camara este unul dintre cei care chiar și-a dorit foarte tare și-a și jucat o perioadă la nivel și cred că asta se întâmplă amator. și la toate echipele, indiferent de Dar ți-aduce aminte de un prim meci care a avut o încărcătură ceva mai mare? Eu știu despre voi că ați fost la turnee internaționale, așa cum spuneam, și ieșit campion mondial de multe ori. În Rusia se desfășurau aceste campionate. Acum mai pe pauză. Da. Un meci. Nu, pot să vă povestesc despre întâlnirea cu, practic, ce mi-a oferit Naționalul Artiștilor și e cel mai de preț, poate, pentru mine, e întâlnirea cu fotbaliști uriași, cu Dănuț Lupu, cu Miodrag Belodedici, cu Dornel Munteanu, pe care l-am văzut alergând într-un fel în care nu mi-a venit să cred. Nu mi-a venit să cred că mă depășea orice ar fi fost. Adică nu... Și e o diferență de vârstă. Ai spune că cam contează, băi, stai puțin. Sigur că da. Și practic una din calitățile mele principale la fotbal ar fi viteza. Încă pot să mă deplasez cu o viteză un pic mai mare decât majoritatea colegilor, cel puțin. Și domnul Dornel Munteanu trecea ca trenul, deci nu puteam să mă țin după dumnealui. Sau finețea cu care joacă domnul Belodedici, sau cum nu poți să iei mingea lui Dănuț Lupu niciodată. Chiar și acum. Se spunea despre el că te poate dribla și într-o cabină de telefon, cum erau cabinele de pe vremuri. Da, mă învârteam în jurul lui, mi-aduc aminte că am jucat, nu mai știu unde, la marginea Bucureștiului, într-un meci demonstrativ și parcă îți înghițise, ținea mingea sub picioare, așa, într-un fel, nu puteai, oricum ar fi, fără fault să-l deposedezi. Și cumva sunt multe întâmplări, multe întâlniri de genul ăsta care m-au îmbogățit foarte mult. Dar ce însemna pentru copilul Liviu, care își dorea să fie fotbalist, o întâlnire cumva de la egal, păstrând proporțiile, cu acești fotbaliști pe care la momentul respectiv îi vedeai doar la televizor? A fost și încă este ceva extraordinar. Uite, la Ploiești, chiar la meciul de la care ați arătat imaginile, înainte să înceapă meciul, mi-aduc aminte că am alergat după o minge, fiecare echipă se antrena în jumătatea ei, și am alergat după o minge care trecuse în jumătatea adversă. Și cine mi-a pasat-o? Adrian Ilie. Adrian Ilie, care s-a uitat la mine, eu că l-am văzut, nu știam să zic bună ziua, să-l iau în brațe, deși, adică, aveam o vârstă, nu mai eram un copil, da? Da, emoțiile că îl întâlnesc pe Cobra, Adrian Ilie, m-au năpădit cumva și n-am știut cum să reacționez, m-am comportat prostește așa, copilăresc. Și el a zis ceva, acum mi-aduc aminte, și înțeleg, atunci n-am înțeles. Și mi-a zis că ălea sunt ghetele mele. Și m-am simțit, am luat ghetele, cum adică? Ce am făcut? Am greșit vestiarul? Am luat așa, direct, am primit informația asta. Și el se referea la faptul că eu purtam niște ghete pe care le avusese el, modelul ăla, când juca la Valencia. Și ăstea de la, nu pot să zic marca, mă rog, și eu am plecat cu mingea, zic, da, ale tale, nu știu ce am zis exact. Omul s-a uitat la mine zicând, ăsta săracul nu e la cap, ea are probleme. M-a lăsat în pace și eu după aia am înțeles. Ce să mă mai duc să-i mai zic, știi, acum am înțeles. Nu, dar apropo de ce înseamnă pentru mine, stai să că înseamnă foarte mult. Asta s-a activat o emoție, ai accesat o emoție pe care poate nu mai întâlnisei de mult. Da, mi-au trecut prin față toate golurile cu Columbia, boltele alea pe care le dădea Adrian Ilie la mondiale, când a fost în 98. Sau... Wow, da. Mai am o poveste foarte interesantă, dacă avem timp. Avem timp, da. Cu ocazia asta îmi cer și scuze, într-un fel. Eu, jucând atacant și fiind de statura asta, nu faultez. Foarte rar faultez, nu, alunecări. Liniștit. Da, joc. Cred că mi-e teamă mai mult să nu mă accidentez eu. Mai bine las-o așa. Nu. Dacă e mai bun, lasă-l, domnule, să treacă. De ce să îi stric bucuria? Dar la un moment dat i-am dat un șpiț în gambă sau în gleznă lui Nana Falemi. Și omul, fotbalist, profesionist, s-a uitat la mine așa, băi, n-a zis nimic, dar s-a uitat, de ce ai făcut așa? Mi-a fost o rușine să nebunesc. Că omul, cred că m-a durut mai mult pe mine decât pe el. Dar i-am dat cât de tare am putut, credeam că nivelez mingea și i-am dat foarte tare. Și s-a uitat așa cu niște ochi blânzi, așa, și cumva într-un fel săracul ăsta. Și uite, cu ocazia asta îmi cer și iertare.
Nu mai fac așa ceva, nu mai facultez, dar da, a fost și amuzant într-un fel. Mai ales că pentru foștii fotbaliști, chiar dacă înțeleg faptul că e un meci demonstrativ, înțeleg conceptul vostru și admiră conceptul vostru de națională de fotbal a artiștilor și mișcarea internațională care se face în acest fel, e un pic de orgoliu acolo, știi, intervine momentul în care se joacă, nu poți să-i lași chiar așa pe civil, nu? Cum se spune, să facă chiar ce vor, și cred că orgoliul lui Falemi a fost asemănător, cu atât mai mult că îl cunoaștem și e foarte un prieten al emisiunii noastre. Și distracția e la ea acasă, în vestiarul vostru, că n-ar avea cum altfel, și muzica și dansul. Așa e, da. Cum a fost, ai făcut parte din echipă în momentul în care a fost acel campionat din Rusia unde ați și câștigat? Nu ai apucat, dar ai auzit povești de la... M-au auzit, m-au convocat, de la colegi, nu? Trebuia să merg, dar era un pic din scurt, aveam deja planuri cu spectacole la teatru și mi era foarte greu să anulez chiar și un turneu în perioada aia și mi-a părut extrem de rău că n-am fost. Abia aștept următoarele turnee, care s-ar putea să fie organizate în alte locații. Până în alta, Da. Ne mai ocupăm cu arta noastră și cu spectacole la teatru. Și știu că sunt și foarte multe activări caritabile, nu-i așa, care se fac cu echipa națională a artiștilor. Știm că și pentru băiețelul lui Camara se întâmplă destul de multe, dar și pentru alte cauze pe care oamenii vin, le sprijină și cinstelor până la urmă că se organizează astfel de meciuri demonstrative, că lumea vine totuși. Uite, vedem și aici, chiar și în tribune era ceva lume. Da, era lume, pentru că, bine, acum ei vin atât să vadă fotbaliști retrași din activitate, clar, care nu i-au mai văzut, cât și artiștii. Și uite, acțiuni caritabile, aproape după fiecare eveniment, tricourile sunt scoase la licitație, lumea le cumpără și banii sunt duși într-o direcție în funcție de... către un caz social care are nevoie. Liviu, tu ai fost un adolescent mai rebel, dacă îmi permis să spun lucrul acesta. Iată. Pomeneai mai devreme de Andrei, fratele tău, care știm că era un olimpic desăvârșit cu rezultate foarte bune. Tu spuneai la un moment dat că nu ești de acord cu sistemul acesta de învățătură, că ar trebui să se facă selectiv. Cum erau duelurile între un frate care era adeptul învățăturii tradiționale cu rezultate extraordinare și Liviu, rebelul, care contesta forma de învățământ la momentul respectiv? Fratele meu a fost foarte înțelegător dintotdeauna. Nu știu exact și nu cred că o să aflăm niciodată câtă încredere aveau el sau mama în puterea mea sau în rebeliunea asta pe care o trăiam. Dar el a fost foarte înțelegător și atunci nu aveam certuri sau polemici. Dar m-a ajutat foarte mult să-l am. Adică, apropo și de chestia asta, da, eu blamez sistemul de învățământ, nu-mi convine absolut deloc, o zic sus și tare. Nu ești singurul neapărat. Deci... E deloc în regulă ce se întâmplă. Dar zic asta din aflându-mă în punctul în care aveam modelul lângă mine. Asta spun, el venea cu rezultate, cu medalii, nu crezi și nu considerai că ceea ce primea de la învățământ se vedea practic și în rezultatele pe care el le avea și că de fapt era sistemul bun, sau tu aveai argumentele tale că vrem mai puțin și să ne axăm pe ceea ce ne dezvoltă pe noi ca oameni și nu marea masă de materii care uneori sunt nefolositoare? Nu, și zic și de ce, e cumva ciudat, pentru că fratele meu nu era genul ăla, cum se zice, tocilar, care stătea toată ziua, bună ziua, cu nasul în cărțile de la școală, în manuale. Nu, cel mai adesea îl găseai cu cărțile din biblioteca mamei. Am înțeles. Adică el avea rezultatele respective nu pentru că petrecea foarte mult timp la școală sau pentru școală, pentru materiile de la școală, ci pentru că lui îi plăcea să aibă cât mai multe cunoștințe. Și la el la mine, dacă a fost foarte simplu să-mi aleg, am trecut de la fotbal, să zicem, la actorie, la el alegerea ce urmează să facă în viață sau la ce facultate a fost foarte dificilă, pentru că profesorii îl îndemnau cu toții să aleagă drumul ăla sau ăla sau ăla. Fiecare pe nișa lui. Da, el fiind foarte bun la foarte multe materii, atunci, și lui a fost mult mai greu decât mi-a fost mie să aleagă un drum. Dar cred că trebuie, într-adevăr, să iei de la școală ce e bun. Eu am luat și lucruri bune de la școală. Da, nu-mi convenea că trebuia să învăț în același timp cu toată lumea același lucru ca un robot. Nu, și mai ales dacă, nu știu, mi-aduc aminte la limba română. Văzusem la TV un film după un roman care se studia peste o lună în materie.
de ce să nu vorbim acum? Mă duceam la școală și ziceam, doamna profesor, dar nu putem să vorbim despre asta, că tocmai l-am văzut cu toții la televizor, a fost... Dar e Nu, proaspătă că ăla e- informație? Da, era așa o chestie și am zis, bine, ok, atunci lăsați cum vreți voi, hai, bine, ok. Și acum, eu nu sunt un model de urmat. Eu, v-am zis, aveam o bibliotecă uriașă de care am început foarte târziu să mă ating, să mai șterg praf așa din ea. Fratele meu însă era învățat cu ea, dar nu era ca și cum nu-mi doream să învăț sau... Am fost premiat, am luat coroniță, da? Cum era, cu coroniță, până în clasa 8-a și apoi la liceu rebeliunea și-a spus cuvântul. Bine, stai puțin, că te-ai apucat și de renovat și cumva trebuia să te axezi pe un drum, nu? Eram muncitor. Aveai o treabă. De-aia zic că nu sunt un model de urmat. Mie mi-a reușit așa pentru că eu am crezut în puterea mea sau în forțele mele și în, nu știu, principiile pe care deja le formam, principiile de viață, încă de pe vremea aia. Dar asta nu înseamnă că toată lumea poate așa și că gata, aia să nu ne mai ducem la școală niciunii, că e bine. Nu e bine, ci ce e bine să iei de acolo ce ai nevoie, cum practic o să faci în tot restul vieții tale. Așa este. Voiam să te întreb, tu mi-ai povestit înainte să intrăm în direct, de faptul că de foarte mic ai colecționat acele cataloage cu stickere de la toate campionatele europene și mondiale. Sunt în sentimentul tău, eu colecționez mascotele. Așa. De când... cred că de prin 2008 sau 2004, ceva de genul acesta. Încă le mai ai pe toate? Sigur că da. Le păstrăm. Chiar și la ultimul campionat ăsta din Qatar, trebuia neapărat să luăm. Acum, ele nu sunt completate 100%, pentru că e și destul de... mai ales cele de când eram mici. Era destul de costisitor să umpli un catalog cu 400-500 de abțibilduri cu fotbaliști, dar împreună cu fratele meu și chiar și cu mama am contribuit foarte, foarte mult. E o mică avere acolo în catalogele astea și pe mine m-au învățat foarte mult. Adică, apropo de geografie, am învățat foarte multă geografie din fotbal. Da, pentru că plasai anumite... steagurile țărilor, capitalele, unde anume sunt poziționate în albumele respective, era și harta țării și stadionul era pus în locul acela, pe hartă corespunzător cu orașul și așa mai departe. Adică imnuri naționale, culori ale steagurilor, steme. Am învățat din fotbal și pe lângă asta suntem semi-enciclopedii de fotbaliști pentru că, tot revăzând albumele respective. Exact, ții minte numele, ții minte anumite meciuri. A fost acest campionat mondial din Qatar arhi discutat. Cu ce echipă ai ținut? În final, hai că o zic. Mie îmi place Belgia foarte mult. Eu cu Belgia am ținut nu știu, de la ce campionat am început să țin cu ei. Cred că de la cel din Brazilia, când m-am impresia că Argentina i-a învins în sferturi cu 1-0. Da, așa este. Nu? Da, așa. Belgia mi-a plăcut foarte mult și acum în ultima perioadă nu mai îmi place atât de mult, dar tot rămân din inerția favoriților, nu știu cum să zic, încă țin cu ei și mi-am dorit foarte mult, m-au dezamăgit anul ăsta. Au plecat rapid acasă, din păcate. Foarte rapid, prea repede. Mai apoi, bineînțeles că am ținut cu Franța. Franța mi s-a părut că a fost echipa care a demonstrat pe tot parcursul campionatului că merită să câștige și rezultatul final e unul pe care nu numai că nu l-am dorit, l-am și contestat. În ziua aia cel puțin, Doamne. Finala a fost chiar de ziua fratelui meu. Și mi-am aminte că eram la el, încă erau și pregătiri pentru aniversarea lui, era și meciul în același timp, nu știam cum să ne împărțim. Și el, încercând să fie o gazdă foarte bună, rata din meci. Și eu îl chemam, vino să te uiți la meci, nu vezi ce a făcut, nu se poate. Stai că avem musafir, N-a fost penalti la Di Maria, nu cred că a fost. Uite, pentru că timpul zboară foarte repede, aș vrea să-l mai întreb ceva pe actorul Liviu Chițu, pentru că ai jucat nenumărate roluri și nu doar un anumit tip de rol, fie că a fost vorba de comedie, fie că a fost vorba de dramă. La un moment dat, unul dintre cei mai mari actori ai României, Gheorghe Dinică, când i s-a propus să joace Moromete, a spus după ani și ani că i-a fost frică să joace pentru că ar fi stricat un rol extraordinar și s-a dovedit până la urmă că Victor Rebenciuc l-a făcut la cel mai înalt nivel. Ți s-a întâmplat vreodată în cariera ta de actor să fi primit vreo propunere a unui rol și să-l fi refuzat, iar apoi să fi
avut remușcări sau regrete că nu ai acceptat rolul respectiv? Vai. Nu cred. Nu. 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 Sau este vreun rol pe care ți l-ai dori mare să-l joci? Da, sunt foarte multe. Îmi doresc să joc Iago. Iago din Otelo, Shakespeare. Îmi doresc să-l joc. Îmi doresc Un rol să joc greu. Un rol foarte Deși un spectacol greu de realizat la nivelul pe care îl merită, după părerea mea. Da, sigur. Bine, și film, poate să fie film. Da, Dacă vrea da. cineva să facă filmul ăsta, să știe. Ai, ok. Dacă cineva vrea să investească... Da. Deci n-am refuzat roluri pe care după aceea să-mi pare rău că nu le-am făcut. Sau să-ți fi fost frică Dar ce să le pot să zic? joci, în ideea că dacă nu iese bine, Uite, remușcări. aici vreau să ajung, da. Am primit, la un moment dat s-a făcut un spectacol, Dansează liber, se numește, după Footloose. Spectacol de tip musical, da? Și am primit un rol, am fost extrem de mulțumit. Era rolul ăla mai mic, adică apărea mai puțin, dar de fiecare dată când apărea, lua aplauze. Mi-au plăcut întotdeauna rolurile astea. Nu că nu vreau să muncesc mult, dar ăstea de cireașa de pe tort, știi? De impact. Exact, cu impact mare. Și eu trebuia să joc Willard, aveam o piesă pe care trebuia să o cânt, o învățasem, eram între primii care știau piesa, eram foarte pregătit, replicile erau foarte amuzante, vai ce bine. Și cu 2 săptămâni înainte de primul spectacol, de avantpremieră, domnul Colceaga a venit și a văzut o repetiție și a zis, nu e bine deloc. A luat regizorii toți, coregraf, toată lumea i-a luat la o ședință și după aceea am aflat că Sergiu Costache, care juca rolul principal, Ren McCormack, urma să facă Willard și eu trebuia să învăț în 2 săptămâni rolul principal. Apropo de dacă mi-a fost vreodată, nu am știut dacă accept sau nu accept așa ceva. Zic, păi stați puțin, eu m-am pregătit cu ăsta. Mi-am învățat melodia. Și ieșea și foarte bine, adică era wow. Erai mulțumit? Așteptam, haideți voi băieți când sunteți gata. Și uite că în 2 săptămâni n-am mai dormit nicio noapte din alea. Trebuie să învăț 7 piese sau nu știu câte, 6-7 piese, coregrafiile, toate dansurile. Și ăla a fost un spectacol la care am muncit foarte, foarte mult și înainte, dar mai ales în perioada asta, și la care mi-au țârit picioarele la fiecare spectacol. 5 secunde, iartă-mă, Dem Rădulescu spunea înainte să moară să avem grijă să facem distinție între celebru și popular. Ce-ți dorești să fii, celebru sau popular? În meseria asta de actor. Popular. Dacă ar fi, n-aș alege niciuna. Dacă mă întreb, dar dacă doar astea sunt variantele, atunci popular. Nu, celebritatea nu încălzește cu nimeni. E o presiune să fii celebru? Pentru mine nu. În lumea în care trăim acum, e cea mai mare presiune să fii celebru, indiferent dacă știi sau nu știi să faci ceva. Dacă postezi un videoclip undeva, Și e și foarte simplu să devii celebru, chiar dacă știi sau nu să faci ceva. Exact. Și atunci eu sunt în altă generație, nu, celebritatea nu mă încălzește cu nimic. Mai pe vechi. Liviu, repede, în ultimele 30 de secunde, spune-le repede oamenilor unde te găsesc. Ne găsiți la 14 pe Instagram, șoseaua Iancului 46, avem spectacole acolo, mai sunt încă 6 luna aceasta, de luna viitoare o să mai fie încă 5 premiere. Bun, deci să se înghesuie toată lumea la bilete. Să vă rezervați bilete la 14 pe Instagram. Bun, mulțumim tare mult, Liviu, că ai venit. Te mai așteptăm la povești, să știi, pentru că știu că aveți multe acțiuni cu Naționala Artiștilor și nu numai, și bineînțeles la teatru, unde Ionut, să știi că mi-ai promis de mult că trebuie să mergem. Deci iată că avem acum o ocazie. Mulțumesc tare mult! Bun, mulțumesc, dragilor, aceasta a fost emisiunea de astăzi, dar ne revedem mâine tot de la ora 17.